Prințesa și mazărea. Era odată un prinț și prințul acela voia să se însoare cu o prințesă, dar cu una adevărată. Și-a cutreierat toată lumea ca să găsească una pe placul lui. Și ce credeți? N-a găsit nimic. Prințese erau destule, dar el nu putea să știe dacă erau cu adevărat prințese, fiindcă tuturora le lipsea câte ceva. Și prințul, uite așa, s-a întors iar acasă și era foarte necăjit, pentru că tare ar fi vrut să găsească și el prințesa adevărată. Într-o seară, tocmai se stârnise o furtună cumplită. Tuna, fulgera și ploua cu găleata. Era o vreme îngrozitoare. Deodată s-a auzit cum bate cineva la poarta palatului și regele, tatăl prințului, s-a dus să deschidă. La poartă, ghiși cine era? O prințesă. Vai, dar în ce hal era din pricina ploii și a vremii rele. Apa îi curgea și roaie pe păr și pe haine și îi intra în pantofi, pe la vârfuri și țâșnea înapoi pe la călcâie. Dar zicea că e prințesa adevărată. Bine, las că vedem noi îndată, s-a gândit regina, dar n-a spus nimic. S-a dus în odaie de culcare, a luat toate saltelele din pat și a pus pe scândurile patului o boabă de mazăre. Pe urmă, a pus peste mazăre 20 de saltele de lână și pe saltele 20 de perne mari de puf. Aici s-a culcat prințesa. Dimineața au întrebat-o cum a dormit. Groaznic de prost, a răspuns prințesa. Toată noaptea n-am închis ochii. Dumnezeu știe ce a fost în pat. Am șezut pe ceva tare și acum-s toată numai vânătări. Groaznic. Și atunci au văzut cu toții că era o prințesă adevărată. Dacă a simțit ea o boabă de mazăre prin 20 de saltele și alte 20 de perne de puf. Așa de gingașă la piele nu putea să fie decât numai o prințesă. Și prințul a luat-o de nevastă, fiindcă acum știa hotărât că asta e prințesa adevărată. Iar boaba de mazăre au pus-o în odaia unde erau bijuteriile coroanei și se mai poate vedea acolo și astăzi, dacă nu fi luat-o careva. Și asta să știți că e o poveste adevărată. Și am încălecat pe șa și v-am spus povestea mea.